Complexul Muzeal Național Moldova Iași, coordonator al proiectului Revitalizarea Mănăstirii Căpriana pentru promovarea patrimoniului ecleziastic unic prin cooperarea transfrontalieră și digitalizare și partenerul său Mănăstirea Căpriana din Republica Moldova, a organizat ieri, 6 mai 2021, evenimentul de inaugurare a Muzeului Sfântul Ierarh Gavril de la Mănăstirea Căpriana din Republica Moldova. Una din biserici care poartă hramul în acest complex monastic în numele Lui. Și după Sfânta și Dumnezească liturgie, cu o mare bucurie, cu sufletele deschise, după munca depusă, am venit să sfințim acest muzeu în cinstea Marelui Ierarh, Mitropolit Gavril Bănulescu Bădoni. Până la această zi au muncit mulți, ministerele, ambasadele, călugării, creștinii, echipa de restauratori de la Iași și toți am apropiat această frumoasă zi. Asistență, dragi prieteni, recunosc că pășesc în fața dumneavoastră cu emoție și evlavie pentru a participa la un excepțional eveniment care, iată, are loc în Săptămâna Luminată. Ne bucurăm cu toții că astăzi asistăm la inaugurarea acestui muzeu și dați-mi voie, dintr-un început, să adresez mulțumirile mele sincere și felicitările tuturor celor care au contribuit la existența zilei de astăzi. Și aș începe cu domnul Gheorghe Postică, care a fost sufletul, care a fost artizanul, care a fost arheologul, care a fost mintea din spatele restaurării arheologice a acestui foarte frumos edificiu. Doamne Monica Babuc, care a avut înțelepciunea să susțină un astfel de proiect. Și echipei excepționale a Complexului Muzeal Național de la Iași, Muzeul Național Moldova de la Iași, tuturor cercetătorilor care au contribuit la punerea în valoare a pieselor arheologice respective. Însă tot? Inalt preasfințitul metropolit Vladimir, stimată doamnă deputată Babuc, excelența ambasador Ionita, dragi prieteni, oaspeți, eu sunt foarte fericit că pot să fiu astăzi împreună cu dumneavoastră la această ceremonie de inaugurare Muzeului Mănăstirii Căpriana Sfântul Ierarh Gavril. Pentru mine este motiv de a să fiu mândru că Uniunea Europeană a putut să susține acest proiect și vreau să mulțumesc României pentru susținerea acestui proiect. Vreau să mulțumesc instituțiilor din România, din Republica Moldova, care au inclus acest proiect în programul operațional comun. Preacurioase, Părinte Stareț, excelențele voastre, domnilor ambasador, domnule primar,
Dragi prieteni, dragi creștini, Hristos a înviat și felicitări cu această frumoasă sărbătoare de Sfântul Mare Mucenic Gheorghe, cu ocazia căreia avem și o a doua sărbătoare, inaugurarea unui muzeu în cadrul acestui ansamblu monastic unic, nu doar pentru Republica Moldova, dar pentru întreaga regiune est-europeană. Vreau să vă spun că în 2016, când împreună cu colegul și profesorul meu, domnul Gheorghe Costică, am semnat autorizația pentru deschiderea criptei Sfântului Mitropolit Gabriel Bănulescu Bodone, nici nu puteam gândi că doar peste câțiva ani vom asista aici la deschiderea unui lăcaș de cultură care se împreunează, se împrățește cu un lăcaș spiritual de credință în Dumnezeu. La preasfinția voastră, Părintele Mitropolit, preasfințite Părintele Arhimandrit, excelențele voastre, doamnă ministru, dragi prieteni, suntem într-un loc binecuvântat de Dumnezeu, într-o zi de mare sărbătoare pentru creștinătate. Iată, avem și un sărbătorit astăzi de aici și nu mai dânsul, cred că, în persoana domnului profesor Gheorghe Costică. Într-un moment de mare, mare sărbătoare și de mare bucurie pentru noi toți, pentru că nu este puțin lucru să deschizi un muzeu. Oriunde s-ar întâmpla în lumea asta acest lucru. Un muzeu este ca și o carte publicată, este o deschidere spre cei care îl citesc sau pe care îl vizitează. Este un răspuns, sau dacă vreți, este munca noastră a muzeografilor, a restauratorilor, a conservatorilor. Și eu astăzi sunt prezent aici, alături de colegii mei, recunoscuți ca unii din cei mai valoroși restauratori care există în România și care alcătuiesc în un alt colectiv al Complexului Muzeal Național Moldova prin Centrul de Conservare și Restaurare a Patrimoniului Mobil. Scumpii noștri oaspeți, care astăzi suntem toți aici la această manifestare, eu vreau să vă spun că poate eu am fost mai puțin implicat în acest proiect, pe motiv că până acum au vorbit toți specialiștii, toți cei care au fost implicați direct în proiectul ăsta, dar vreau să vă spun că noi astăzi, împreună cu dumneavoastră, aici la Căpriana, într-adevăr facem istorie. Și dacă bunul Dumnezeu a rânduit că anume la Căpriana să avem pe Bănulescu Bodone ca sfânt, vedeți că peste 3 ani, da, Părinte, au rânduit să avem și aceste relicvii care sunt la ziua de astăzi, cred că o să intrăm toți după manifestare și o să vedem în ce situație, cât de bine le-ați prelucrat la Iași. Și aici, eu o să zic ca vorba de popor, toți îi laud pe ei, eu o să-i laud pe ei mei. Deci am aici în teritoriu două persoane, dragi sufletului meu și a nostru, al căprenienilor. Ideea înființării unui muzeu în cadrul complexului monahal Căpriana cu artefacte liturgice arheologice care au aparținut mitropolitului Gavril Bănulescu Bodoni a apărut pe parcursul anilor în care acestea se aflau în plin proces de conservare-restaurare la Iași. Cu catifa sau cu mătase nu au reușit să mai identifice colegii și acelea sunt țintele cu care au fost căptușite. Acesta este capacul. Sărbătorul Iași este decorată cu ordinul Sfântului Ioan Gavril Bănulescu Bodone, grad 3, în semn de recunoștință pentru activitatea sărbătorească în Dumnezeu Bisericii Ortodoxe din Moldova. Acția! Decorată cu ordinul Sfântului Ioan Gavril Bănulescu Bodone, grad 3. Acția! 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 Doamna Maria Nuceanu, se decorează cu ordinul Sfântului Ioan Gavril Bănulescu Bodone, grad 3. Acția! Acția!
Mănăstirea Căpriana se înscrie printre cele mai vechi lăcașe creștine de pe teritoriul Republicii Moldova, iar de-a lungul timpului a fost cel mai important centru monahal de la Răsărit de Prut. Totodată, amintim că a fost în atenția multor domnitori ai Moldovei, dintre care îi amintim pe Alexandru cel Bun, Ștefan cel Mare, Petru Rareș, Alexandru Lăpușneanu și Vasile Lupu.